Salut, mai fraților, și bine v-am găsit la un nou episod aici de PUBG. Fraților, în episodul trecut mi-a venit o idee. Dar n-am spus pe episod să nu... Așa, să ia și alții după mine. Fraților, vom juca un match doar cu pistol. Toate pistolele o să le iau, orice pistol. Pistol și shotgun. În rest, n-am voie cu nimic altceva. Nici cu AK nimica. Fraților, deci se strânge. Facem o serie cu toate armele. Deci se strânge. Și pistol conține tot, revolver, tot ce ține. Și fraților, deci strângem la acest episod 10 like-uri. Dau la giveaway. O tastatură și un mouse. Fraților, dau la giveaway o tastatură și un mouse. Vechi, tastatură, dar foarte bune. Merg. Nu, fraților, nu tastatură. Asta o să fie în altul episod, iar nu mai venit o idee. Și bun, fraților, în episodul ăsta numai cu pistol, orice fel de pistol și shotgun. Shotgun trebuie să fie doar așa lung, mare. Și să conțină gloanțe de shotgun, să nu fie chestie shotgun, dar un fel de double. Cu ăla n-avem voie. Numai shotgun normal. Hai să dăm drumul să nu mai stăm pe... Cum mai lungim. Deja 2 minute am lungit. Și să dăm drumul, fraților. Deci să strângeți 10 like-uri. Sunt cel mai fericit. Și cum am spus și în episodul trecut, cine aduce 5 persoane, primea și moderator pe viață. 5 persoane. Să-mi scrie, eu aduc 5 persoane. Îmi scrie numele la persoanele: David, Aurel, Vasile. Nu contează. Și dat cu pistoale. Vom face din acesta, vom face o serie. Frate, dacă... Îmi dau cap la domnul. Fraților, de se strâng 10 persoane. Mor, fraților, mor. Cel mai funny. Că ce la scurt mergem. O să mergem unde mai trece la Masion. Doar pistol și shotgun. Fraților, nu știu cum o să meargă episodul ăsta. Înțeleg. Hai, fraților, multe like-uri la episoade. Am văzut că câteodată sunt și mai multe dislike-uri. Cei care dau dislike, nu am ce să vă zic, că dacă vă place episodul, vă place, dacă nu, nu. Dar așa nu văd susținerea față de voi. Să continui în continuare, să postez în continuu, așa. Lasă că mai postez și mâine. Sau nu știu, poate numai astăzi mai postez. Așa pot zice mereu. Văd că nu am așa asta la un episod. Bravo, ești foarte bun. Frate, scrieți în comentarii, nu-mi place de tine. Sau... N-am de unde să știu că... Sau spuneți în comentarii. Joacă jocul ăla. Fraților, n-am menționat, avem voie cu
De toate cu căști și ăsta. Eu mă refer la arme. N-avem voie cu diferite arme. Shotgun. Fix ce ziceam. Am voie să folosesc shotgun. Scuzați-mă. De asta așa. Fraților, numai shotgun și pistol. Challenge. N-am ce să zice. Fraților, încerc cât posibil să vă placă episodii. Aoleu, fraților, am găsit și pistol. Oare pot pune lunetă? Oi. Merge acum spre oraș. Hai să sper să facem 5 kg, maxim 5 kg. O să mă feresc cât de mult. Măcar pe locul 2-3 să ajungem. E că n-am auzit pe nimeni. Hai că e bine. Fraților, n-am voie să iau arma. Aș lua arma, dar nu. Challenge. Vorba e vorba, cum s-ar zice. Și sunt și fix la capăt. Zone. O să iau maceta. Dați-o, o să iau maceta ca să omor pe cei care am dat la pământ. Ca să nu pierd glanțele, că se găsesc cam foarte greu. De UMP nu se găsesc greu glanțele, dar e shotgun cam, da? Bun. Aici am și găsit 20 de glanțe. Dacă se aude ceva pe fundal, scuzați-mă. Mai frate, deocamdată e bine că am făcut. Deocamdată am făcut un kill, fraților, și pe e numai bine. În casă. Fraților, Hai, fraților, că am făcut 2 kill-uri. Bine. Numai bine, fraților. Mai este cineva pe aici. Scuzați-mă, fraților, dacă se aude ceva pe fundal. Uitați. Să face kill, fraților.
și să faci kill. Spunem așa să vine mapa. Eu. Nu știu dacă vine zona. Bun. Fraților, 3 kill-uri. Super tare. Challenge. Se apropie și zona. Cum stai deocamdată? O să iau și. Băi, să mă mișc cu tiptilul, să nu mă audă nimeni. Așteptăm să vină zona. Fraților, de câștigăm pe locul 1. Sunt... Și încă o dată vă mulțumesc pentru suma de 111 abonați. Sunteți cei mai tari. Vedem așa. Stai să stăm așa, ne-am pus și nu acolo. Stăm așa și să observe și... Piu. Haideți, frate, că se apropie zona. Aici. Și zona asta, unde arată cu senzorul ăsta pe altă sau cei. Zona roșie. Acolo să ajung și eu. Că aștept să vină zona. Mă gândesc unde să strânge zona. Ce fain să mai pe eu. Pistol. Haideți, fraților, că nu mai este mult până ce să strânge zona. Scuzați-mă, fraților, dacă se aude ceva pe fundal, că n-am ce să fac. Deja și văd zona. Hai, fraților, că nu mai avem mult până în zonă.
Și câștigăm. S-ar putea. Nu se știe. De aici am venit. Și înapoi mă duc. Am 173. 21 de glanțe la shotgun. Nu știu dacă o să ne ajungă glanțele pentru shotgun, dar la pistol sunt sigur. Mergem așa drept spre zonă. Avem 2 minute la dispoziție, ajungem. Urmează o casă. Ceva cu bănuți și un fel. Mai sunt 38. 37. Scuzați dacă se aude ceva pe fundal. Ok. Bine, aș da niște glanțe de shotgun, ar fi mai bine. Baterie, nu e problemă, fraților. Am încărcător lângă mine. Fraților, nu știu dacă reușim acest challenge. Sper să reușim. În episodul următor o să facem challenge cu AK-ul și pistolul. Așa să fie un pistol și un AK, să fie așa 2 lucruri. E mai ce sus, poate cineva. Prinem și o dăm cu shotgun-ul. Sper să nu mă întâlnesc cu oameni de pe calculator. Că așa nu se pot face nimica. Este cineva pe lângă mine. Și trage. Oh. Fraților, ați văzut ce a avut acela? Am tentat să-mi iau scarul și UMP-ul. Încercat eu cu scarul, mi-am dat un clonț în cap și a fost gata. Suntem 29, 28, fără mine. Hai că scade lumea încet, încet. Mă grăbesc că îmi cam dă zona. Probleme de cap. Fugăm pe mai repede. Mă se cam grăbește. Hai, caracter. Am 300 de metri. La zona. Și rapid de zona. E băi, tot ajung. 200 de metri. Hai, 200 de metri, hai să vedem. Și jumătate să-mi fie viața, că pot să nu fac vor. Hai. 100. Hai că sunt scade aproape jumătate. Fraților.
Nu sunt îndepărtat așa zona de mine. Scăzut. Nu mă mut repede în banjaj. Un banjaj. Și unul este. Unde trage? Ana. Cam dau unul de asta mare. Mai am un minut. Nu știu, frate, dacă ajung în viață. Am făcut de repede, dar nu știu dacă ajung în viață. Este 45 și am cam 1000. 1100 de metri. Adică cum ar fi în realitate 1 kilometru 200 de metri. 1 kilometru 200. 1 kilometru 2 metri. 200 de metri. 1 kilometru 200. Mai că nu dă domnul o mașină. Fraților, e Dumnezeu cu mine? Puneți. Chiar serios. Fraților, să am mașină fix pe drum. Am plecat, turbo. Nu mai stau, mă duc. Du-te, popor. What the fuck? Ce s-a mai întâmplat? Stai pe ce zonă? Hai să mă duc. Nu stau mașină. Frate, nu mi-am luat armă, nu mi-am luat nimic. Am băgat radio. Cred că e și un sniper. Fraților, am ajuns pe locul 14.
5 kg. Bine. Tare bine am ajuns cu acest challenge. Episodul ce vine vom încerca cu AK și pistol. Și cam atât a fost cu acest episod. Să nu uitați să dați like și subscribe. Cu voi a fost Daniel și ne vedem data viitoare. Pa, pa!